Eu cu colegul meu ne plimbăm cu bicicletele prin spatele unui bloc și el s-a oprit și a găsit o foaie. Și în acea foaie erau înfășurați suma de 32 de milioane. Cum a fost când i-ai văzut? Nu știam ce să facem, eram speriați și după am fost la bunica lui și după ce am fost la bunica sa ca să știe cineva de noi, am fost la poliție. Și acolo ce le-ați spus? Ați ajuns la poliție și ce le-ați spus împreună cu bunica? Nu, am fost decât noi. Bunica nu putea să vină pentru că noi eram cu bicicletele. Și acolo am spus că am găsit o sumă de bani mare și ei ne-au spus să așteptăm puțin. Am dat o declarație și după ne-am dus la bunica colegului meu și a trebuit să dea și eu o semnătură. Mă plimbam întâmplător cu bicicleta împreună cu un prieten și deodată am găsit o hârtie pe jos. Inițial nu am văzut banii, dar am ridicat-o să văd ce este. Era o hârtie cu mai multe, erau facturi calculate, un fel de calcul pe ele și când am întors acea hârtie, am găsit un fișic mare de bani. Banii erau legați cu un elastic și... Ce ți-ai zis atunci? Și mi-am zis că trebuie să-i duc la poliție cât mai urgent. I-am pus în buzunar și am fugit până acasă să o anunț pe bunica mea că voi merge la poliție. Ea ce a spus când a auzit? Ea a insistat foarte tare să mergem la poliție pentru că banii aceia mă simțeam că nu sunt ai mei și mă simțeam prost că i-am. Și am fugit la poliție împreună cu un prieten și acolo acel domn ne-a felicitat că i-am găsit. Acolo am completat o hârtie și ne-a cerut niște informații. Bun, și înțeleg că și ei v-au recompensat cât au putut pentru gestul vostru. Da. Când am ajuns acasă, a venit o doamnă cu o plasă, cu un suc și niște prăjiturele. Ce v-au spus colegii, prietenii, pentru fapta voastră bravă? Ne-au felicitat.